povestea de astăzi e una tare dragă nouă. Ne-a rămas în suflet locul acesta de o frumusețe rară și de o liniște desăvârșită, dar și grădina bunicului tunisian, unde ne-am simțit ca acasă. Dacă aveți bunici la țară, atunci știți că grădina și livada sunt mândria lor și primul lucru pe care ți-l arată atunci când te duci în vizită. Așa ne-a primit și pe noi domnul acesta, care ne-a explicat cu blândețe și răbdare cum a captat apa, ce are cultivat în grădina familiei și felul cum irigă. Ne-a arătat cât de grea și de frumoasă e munca aici, în munții Tunisiei. Aceasta este încă o poveste autentică din inima Tunisiei, marca The Slow Travel Experience. Paradis! Paradis! Uită-te și tu și munții ăia! Salutare tuturor și bun venit pe canalul nostru de YouTube. Noi suntem Dana și Claudiu și împreună cu Mercedesul nostru pe nume Hans am pornit din nou în călătorie, de data aceasta în Tunisia, pentru prima dată pe pământ african. Dacă îți plac poveștile noastre, te rugăm apasă butonul abonare. Pentru tine e gratuit, iar pe noi ne ajută să creștem acest canal. Mulțumim! Suntem într-o zonă minieră, sunt mine de fosfat în jurul orașului Meflaoui. Un drum off-road către munte, dar noutatea e că nu știm unde ne duce. De data asta suntem chiar freestyling, așa, rac. Noi am vrea undeva mai sus pe munte, nu știm unde, cu vedere panoramică și cu semnal internet. Asta ar fi ideal așa pentru noi. Am trecut pe lângă casele oamenilor. Uite, se face un drum și la dreapta. Sigur, până la rezervorul de apă merge drumul. Apoi, nu știu, noi am văzut pe Google că ar mai fi un drum și pe la baza muntelui. Acum să vedem. Mare în dreapta noastră și în față, dacă se oprește drumul, nu știu unde întoarcem. Oh, ce bine arată muntele! Că avea dreptate doamna cu mogarul. Montagne bel, zicea. Dar nu știu dacă mai avem semnal. De ce
se ducă. Începe să ducă? Deci, Dacă vrei semnal, trebuie să te întorci. Stăm aici pe lângă pietrele alea, că era frumos acolo. da, era frumos pe lângă pietre și parcă mai de wadi-ul ăsta continuă și în spate cumva, asta vreau să zic. Chiar arată bine. Și pe aici sigur n-a trecut nicio mașină, nu se văd urme deloc. Sus se oprește, nu se oprește? Sau nu? Parcă văd ceva acolo în drum. Interesant e că au curent aici și văd mai departe că la uiți pe Wadi, văd o construcție, o casă, ceva, o mai fi în sat, mai în față. Știi cum arată? Cu munții ăștia în spate? Îmi place locul ăsta. Foarte frumos locul acesta. Munții în spate, Wadi. Superb! Tocmai trec niște cămile pe lângă noi, împreună cu ciobanul lor. Ce frumos! Bună dimineața! E prima dată în 2 zile când vine cineva la noi să ne întrebe ceva. Până acum am văzut numai turme de capre și de numai ciobani, adică. Și văd că în dimineața asta a venit cineva cu o motocicletă lângă noi. Și te-ai înțeles cu domnul. În ce limbă? Domnul vorbea și franceză, dacă eu nu vorbesc. Așa, și ce zicea? Că e frumos încolo, nu știu, să mergem încolo. Asta am înțeles eu. Aha, păi mergem. Păi mergem. Cred că suntem foarte ciudați pentru ei că stăm aici în locul ăsta. Toată lumea care trece pe lângă mașina noastră se uită cu curiozitate. E timpul să plecăm din locul acesta în care stăm
de 2 zile și ca de obicei, când stăm într-un loc 2 zile, mi-e greu să plec de aici. Mi se pare că intervine sentimentul ăsta de casă și parcă mi-e bine așa, adică în loc să fiu pe drum și să descoper lucruri noi. Nu știu dacă mă înțelegeți, dar probabil că e o chestie care se mai întâmplă și altor călători, nu cred că doar nouă. Astăzi vrem să plecăm, mergem un pic pe drumul acela pe care am venit acum 2 zile. Merge așa pe lângă munte și pe lângă linia de înaltă tensiune. Să vedem unde ajungem. Pare destul de bun drumul și de... Am mers aseară la picior mai mult de 1 kilometru, pare în regulă. Drumul a coborât pe Wadi. Cât de frumos arată! Din păcate s-a terminat drumul. Drumul acesta frumos Vine domnul. s-a terminat în grădina omului. Unde e? Că nu-l văd, da. Da, a vorbit Claudiu cu el mai devreme. Doamne, ce frumos arată grădina lui. Proprietarul acestor grădini ne conduce să vedem unde e sursa de apă. Dacă am înțeles noi bine, e din vremuri romane. A zis ceva de roman, dar nu vorbește prea bine franceză. لو سي صح كان يمشي من هنا بعد بدلناه تيو لوطة سكرنا عليه ويمشي للغادي. De aici captează apa. Un izvor. Da, e un izvor. Foarte interesant. لا رومانة ذي رومانة. يسري يسري. Noi asta înțelegem, că e făcut de romani. Cât de frumos arată toată zona asta. Au câțiva palmiere aici și măslini. Foarte frumos. Bine, nu știm unde suntem, ca să spunem exact, nu, Clauis? N-avem idee cum se numește satul prin care am intrat. În munți, da. Foarte frumos. Să vă arăt și piscina, că am trecut pe lângă ea, că depozitează apă acolo. Da, probabil că a costat ceva să facă piscina asta aici. Și în spate grădina cu măslini cultivați. Cum arată aici? Paradis! Paradis! Uită-te și tu și munții ăia.
Uite, grădina asta e, acum e în lucru. Ce frumos! A fost un falaj pe acolo de apă. Se și vede un zid construit acolo în spate, care mergea pe aici, ne-a explicat domnul. Probabil că acum nu l-au mai întreținut și au pus țevile astea. Da. Fără apă nu există viață. Ne plimbă prin grădină, prin grădina lui. Ne arată palmierii și măslinii. Și ne-a spus că de aici nu mai e drum cu mașina. Dacă vrem putem să lăsăm mașina și să mergem pe jos. Aici la casa lui s-a terminat drumul. Ce păcat că era așa de frumos. Uite, aici are sistem de distribuire a apei. Am observat că sunt tot timpul aceleași plante în grădini, și anume cactuși, măslini și smochine și palmieri, bineînțeles. Și palmierul. تين شوكي. Ça vous mangez? نو نو نو. Nu? شوك فيه ما عادش هذاك. Nu se mănâncă aparent fructele de cactus. خايبه. Dar pentru ce oare? Ba se mănâncă, dar nu pui mâna pe ele. Că noi încercăm să ne dăm seama din semne ce vrea să spună. نو ماكله. Nu se mănâncă. E greu când nu vorbești limba. Nu e bună de mâncat. E stricată. Ok. Migdale. Migdale? Are și migdale. Cât de frumos. Sistemul de distribuire al apei, în așa fel încât la fiecare pom să ajungă ceva apă. Perfect. زيت ها هو. زيت انا شو بتكلم. شو فهمت؟ Da, are niște măsline acolo. هو هذا الزيتون. انا ما باقي كعبات هنا. Au cules măslinii ăștia, nu mai e nimic în ei. Très bon. Trebel. Oui. Jardin. Oui. جاردين. Trebel. هذا لوز. لوز هذه لوز. Cât de frumos. Nu încete să spun lucrul ăsta. Și aici are migdali, domnul. O grădină foarte mare, nu-ți dai seama cât e de mare, dar chiar e. Toată porțiunea asta e cu migdali. Din câte am înțeles noi așa, din semne, toată grădina asta pe care o vedeți acolo jos, acolo iarăși în depărtare. Și tot ce ne-a arătat domnul e a familiei. A zis că mai are 4 frați, unul e profesor de științe, unul lucrează în Gafsa, unul e croitor și el e zidar. Asta am înțeles noi așa din semne. Și e ceva de genul că cu 45 de ani au cumpărat sau nu știu. Dar oricum, locul e vis. Nu știu cum se poate ajunge în cazul în care e o ruptură de drum sau a plouat foarte mult sau așa. Se vede că au făcut de curând drumul și au adus și aici un buldozer și mai dezvoltă grădina, au mai nivelat pământul, probabil că au mai făcut ceva cu apa și... Da, absolut super. Ne-a mai spus ceva, nu știu, să lăsăm mașina aici și el e aici până la ora 4 sau ceva de genul. Nu se înțelege foarte bine. Munții. Sunt superbi munții. Absolut superb arată locul ăsta. S-a întors la muncă, domnul. A luat sapa și muncește. Deschide canalele astea de apă cu sapa. هاي سلك هذاك سلك. هاي مونجي هاي. Dragavei, da. Exact cum vedeam și normal. Ne-a scos domnul și un morcov din grădină. Iar și mănâncă.
Șucran. Mai proaspăt de atât, nici că se poate. E bun. Ne-a invitat să dormim în casa aceasta, să lăsăm mașina aici, să mergem pe jos, să ne plimbăm cât mai e drum pe Oadi, din câte am înțeles eu, și apoi să facem la dreapta. Și a zis că el muncește până la o anumită oră aici și apoi pleacă și că putem să dormim în casă, că mașina nu-i problemă, putem să o lăsăm, nu că ne-am fi făcut noi vreo problemă de mașină, că nu ajunge nimeni aici. Pleca cu domnul, am lăsat geamuri deschise, chei în contact, telefoanele pe bord, nu avem nicio treabă. Păi n-ai de ce să ai treabă, pentru că nu ne-am simțit niciodată în nesiguranță, apropo de subiectul ăsta. Nu, dar suntem și în pustiu, Da, la urmă suntem pe proprietatea cuiva. Da, dar nu s-a pus niciodată problema să fim în pericol. Și apropo de treaba asta, că n-am vorbit până acum de siguranță în Tunisia, cel puțin până acum, Pare foarte ok. da, în toate locurile în care am fost, n-a fost problemă. Uite, Cu siguranță oriunde în lume sunt și oameni buni și oameni răi, Sigur, dar până acum experiența a fost bună aici în Tunisia. da, foarte bun. Păi uite ce oameni întâlnim, drept dovadă. Acesta e drumul pe care am venit noi până aici. Pe lângă Oadi. Și aici e o sursă de apă. Și clar de aici nu mai merge cu mașina. Pentru că edita mai peretele aici. Spuneți și voi că nu e paradis. Mai sunt grădini și pe aici, dar nu sunt muncite, dar se vede foarte bine perimetrul lor. Câțiva măslinași. Niște palmiere acolo pe Oadi, în depărtare, și o peșteră. Nu știu dacă e făcută de om sau naturală. Arată ca o peșteră, nu? Da. De poveste locul ăsta. E un pic de apă pe aici pe Oadi și e verde. Știu cum arată palmierii ăștia. Ne-am oprit și noi un pic să ne tragem sufletul. Am intrat pe Oadiul acesta plin de palmieri și e din ce în ce mai frumos. Ce limpede e apa. E rece. Îți place, nu? Da. Și iată și o privire de sus asupra Oadiului, plin de palmieri. Cât de frumos! Știți ce ziceam azi dimineață? Că atunci când stăm 2-3 zile într-un loc apare sentimentul acela de, nu știu, de casă, cunoști împrejurimile, te simți confortabil acolo, n-ai mai pleca. Astăzi am plecat și uite, am descoperit lucruri foarte frumoase, locuri extraordinare, oameni buni și gata, s-a dus sentimentul acela că vreau să stau într-un loc. Acum vreau să explorez. Am pus masa la umbra măslinilor. O să-l invităm pe domnul care ne-a arătat grădina să-l invităm la masă.
Mai avem niște tocană de ieri, mai facem un cuscus, o mai lungim. Se găsesc 3 farfurii de mâncare. Paradis. Claudiu a observat că și trunchiul palmierului acestuia e tot negru. Pare că... ars, că aici e cărbune. Și oare le-or da ei foc? Poate ca să ardă ramurile astea uscate. Știu că Sau nu. pur și simplu vara din cauza căldurii sunt incendii de vegetație. Da. Din păcate domnul nu vorbește bine franceză, 2-3 cuvinte. Bine, și noi cu franceza noastră ruginită, dar ne-am fi înțeles dacă ar fi vorbit mai bine. E timpul să plecăm, dar înainte de asta am cerut voie să luăm niște apă și domnul ne-a arătat acolo o conexiune de unde am putea să luăm apă. Gata expediția de pe ziua de astăzi. Da, Ne-am luat la revedere de la domnul. îmi pare rău să plec de ferma asta din Munții Atlas. Superb locul. Cu munții în jur, cu grădinile de măslin și de curmali, o liniște desăvârșită. Absolut superb. Domnul ne-a invitat să rămânem peste noapte în casa lui, dar am refuzat.